Descoperă lumea fascinantă a poveștilor spuse cu suflet pe radiobabilon.ro, locul unde cărțile prind glas, iar teatrul radiofonic renaște. Peste 1000 de titluri audio te așteaptă să le asculți, de la aventurile semnate de Clive Cussler și profunzimea clasicilor precum Fyodor Dostoevski, până la suspansul lui Lee Child sau realismul lui Zaharia Stancu. Aici găsești cărți audio pentru toate gusturile: literatură clasică, contemporană, aventură, mister, dragoste și istorie. O colecție unică de teatru radiofonic pentru copii și adulți, îmbogățită săptămânal cu noi producții. O experiență auditivă autentică, ideală pentru cei care iubesc cultura, dar nu au mereu timp să citească. Intră pe radiobabilon.ro și lasă poveștile să te poarte într-o altă lume. Cititul nu este doar o activitate, ci o hrană pentru minte și suflet. Prin cărți descoperim lumi pe care altfel nu le-am putea vedea, trăim vieți pe care nu le-am putea experimenta și învățăm lecții pe care nu ni le-ar putea oferi nimeni altcineva. Cartea ne ajută să înțelegem mai bine oamenii, să gândim mai profund, să fim mai empatici și mai liberi în interiorul nostru. Ne dezvoltă vocabularul, imaginația și capacitatea de a ne exprima. Ne îmbogățește spiritul, ne oferă echilibru și uneori chiar alinare. Într-o lume grăbită, lectura e un moment de liniște, o conversație cu minți luminate și un dar pe care ni-l facem nouă înșine. Vă așteptăm așadar pe radiobabilon.ro. Vă mulțumim!